Sărbători fericite tuturor! Astăzi este Vinerea Mare și a patra aniversare în tranșee pentru ucraineni. Ucrainenii vor petrece al patrulea an la rând sărbătorile pascale sub amenințarea rachetelor rusești sau, după caz, în tranșeele de pe linia frontului. Iar noi vom petrece a patra sărbătorire, a patrulea an la rând, acest weekend de Paști, fără amenințarea rachetelor și fără amenințarea războiului pe care Putin l-a declanșat acum 3 ani și ceva. Gândurile mele, primele mele gânduri, așadar merg astăzi către soldații ucraineni care s-au sacrificat în toată această perioadă de timp pentru ca noi, cei din lumea liberă, să putem să sărbătorim, nu-i așa, un Paște fericit și să putem spune Paște fericit. În al doilea rând, nu pot să mă fac că nu observ că farul călăuzitor care era Statele Unite ale Americii până acum a deraiat destul de mult în ultima perioadă, iar cei de la Financial Times lunea aceasta, pe 14 aprilie, au publicat un articol foarte interesant în care se spune că Statele Unite ale Americii sunt la jumătatea drumului către un stat polițienesc. Și de ce spun ei acest lucru? Pentru că au observat atitudinea președintelui american Donald Trump, a vicepreședintelui și ai celorlaltor membri ai Casei Albe, care nu respectă deciziile justiției americane, a Curții Supreme de Justiție, care a dat o decizie cu 9-0, în defavoarea unei deportări, de care Statele Unite ale Americii, administrația Trump nu ține cont, ba mai mult, chiar o bagiocorește din biroul Casei Albe. Știm foarte bine ce s-a întâmplat, nu o să insistăm, dar mi se pare un lucru dezgustător la ce a ajuns Statele Unite ale Americii, autoritățile din Statele Unite ale Americii, politicienii de top, președintele american Trump, să se pleteze. Mi se pare că ne îndreptăm către o lume care va fi din ce în ce mai puțin asemănătoare cu ceea ce noi am fost obișnuiți în ultimul timp. Așadar, mesajul meu merge către Ucraina în acest moment, care își sacrifică tinerii pe câmpul de luptă, se sacrifică ei ca popor, nu cedează pentru a apăra lumea liberă de acest monstru, acest imperiu al răului, care se extinde tot mai mult și am văzut că acaparează minți importante din lumea liberă, inclusiv pe trimisul special al președintelui Trump, pe Steve Witkoff, care face nimic altceva decât propaganda deșanțată a Kremlinului. O face pe față, referitor la teritoriile ucrainene, referitor la Rusia, referitor la pace, referitor la toate subiectele pe care propaganda rusească, nu doar de război, ci și propaganda rusească pură, o
are îndreptată nu doar împotriva Ucrainei, ci împotriva întregii lumi libere. Iar dacă ne uităm pe principalele titluri din presa ucraineană, observăm niște lucruri groaznice. Iată, vă dau numai niște titluri, principalele titluri din presa ucraineană de astăzi. La Kharkiv, o rachetă rusească a lovit o clădire cu mai multe etaje. Un mort și 60 de răniți. Altă știre. Rușii au lovit o cofetărie din Sumă. Au ucis un antreprenor care a venit să cumpere prăjituri de Paști. Altă știre. Atacul de dimineață, hotel, centru de fitness și birou avariat în Dnipru. Altă știre. La Sumă, rușii au lovit o instalație industrială, o persoană a murit. Deci, oameni buni, asta este lumea în care noi în momentul de față trăim. Și trebuie să ne gândim foarte, foarte bine că rușii nu se vor opri din ceea ce fac și veți vedea că vor folosi aceleași metode de intimidare, chiar de Paști, împotriva Ucrainei, împotriva poporului ucrainean, care se apără pentru al patrulea an consecutiv. Nu au sărbători de Paști, așa cum avem noi. Sărbători fericite!